el că, cum să zic, toți avem același cer, dar perspective diferite cumva, știi? Și asta mi-a plăcut mult, mă gândeam cum vezi tu chestia asta, adică perspective diferite. Da, da. Pentru tine, știi? Pentru afacerea asta, pentru... Da, într-adevăr, venind cu o altă experiență de viață, fiecare dintre noi avem, nu știu, o anumită versiune a ce am putea fi. Și versiunea asta câteodată, de cele mai multe ori, este mult mai puțin decât ce am putea cu adevărat fi. Adică noi însune în engleză îi spune că te vinzi mai ieftin, dar potențialul e nelimitat. De asta e important să ai și un mentor, să ai pe cineva cu care să poți să vorbești. Anumite aptitudini pe care tu le ai, probabil nici nu le știi până nu interacționezi cu cineva care spune: păi tu ești bun la asta, păi uite, de ce nu faci? Și mai ales unii dintre noi ne rămânem blocați la anumite stadii de dezvoltare. Spune: domnule, am ajuns, am multe idei, dar nu pot să implementez niciuna, am făcut asta, am făcut aia la altă, dar n-a plecat nimic, n-am niciun client, n-am reușit nimic. Aici e și nivelul de perspectivă. Atunci când îți unești idealurile sau perspectiva sau ideea cu altceva sau cu altcineva, e o realizare, e o trecere mai departe. Dar da, avem același cer, trăim sub același cer, idealuri, valori diferite, dar și perspective. Fiecare își asumă lucrurile pe care crede ei că sunt bune. La un moment dat John Maxwell făcea o referire la caracterul omului, că de fapt este ceea ce sunt, adică ceea ce investez eu în mine, în interior și dau pe urmă în exterior. Știi? Și așa de mult mi-a plăcut că am zis: uite, acum e perioada propice ca să investim în noi, în caracterul nostru, ceea ce suntem noi, știi, scoate în afară competențele la ceea ce putem noi face cu ceea ce suntem, știi? Da. Adică niciodată n-am auzit așa o definiție frumoasă la caracter, că este ceea ce sunt eu de fapt și că se dezvoltă în interiorul tău și atunci e mult mai ușor să-l controlezi. De tine depinde, știi, până la urmă. Dar ce vreau eu să te mai întreb, uite, el zice că acum avem lămâi și să facem limonadă, știi? Dar totuși, știi că și data trecută te-am întrebat că să revenim la ce ai putea tu face cu afacerea ta în perioada asta, dacă te-ai gândit la ceva diferit de până acum, care să încerci să faci, nu știu, eram curioasă să văd dacă... Da, sunt multe afaceri care poți. Acum, părerea mea, e momentul oportun. Moment ca ăsta n-a mai existat, nu știu, din 2008 sau cum spunea John Maxwell de când 1900 nu era 72, dar sau 78, da. Cu bomba atomică, da. Pentru că toată lumea e capturată de frică și sunt așa într-o letargie, lumea simt în jurul meu toți într-o letargie, nimeni nu ia acțiune. Deși eu văd că ăsta ar fi momentul oportun să poți să progresezi ceva. Scrie o carte, începe o afacere, gândește ce ai vrea să faci, fă designul la un app, rezolvă o problemă pe care o aveai de mult timp, lucrează la tine, la partea ta, versiunea ta cea mai bună. Sunt oameni care fac sesiuni de mentorat live, programe live gratis. N-am mai fost la atâtea... Deci alege, ai acum posibilitatea să alegi. Exact. Plin, cred că Facebook-ul și tot ce există online e plin acum de oferte. Am văzut și da.
Exact, și atunci înseamnă că și tu te poți cumva orienta ce activități le poți face acum, cum ai spus tu, că sunt, poate că ai pe cineva care poți să-l urmezi, știu eu, cum ai zis tu, nu neapărat că nu ai mentor, dar poate există cineva care face același lucru pe care ai dorit tu să-l faci. Și poate că acum ar fi o idee să-l cumva să-l urmărești ce face, ca să, Da, așa corect. fac și eu. Dau un exemplu. Da, acum, în timp de criză, dacă stai și te gândești, what's the worst thing that can happen? Adică, ce e cel mai prăpăstios lucru care s-ar putea întâmpla? Deja s-a întâmplat. Criza a stagnat economia, acum poți să iei și să îți împlinești visul pe care l-ai avut întotdeauna, să, nu știu, să citești, să pictezi, să faci ceva. Adică chiar viața asta e o dată. O singură versiune a ta poți aduce pe lume și trebuie să o faci să fie cea mai bună. De asta toți speakerii motivaționali, toți oamenii să life coach, să poată să te aducă la nivelul unde și tu ești cea mai bună versiune a ta, să poți și tu ajuta oamenii mai departe sau să aduci în lume lucrurile pentru care, nu știu, ești făcut. Sau... Da, ești făcut și cumva singur nu reușești să conștientizezi sau să n-ai curajul ăla să faci primul pas, știi? Și cum spuneai tu, e bine acum să fie cineva lângă tine care să scoată din tine potențialul, știi? Că ce-mi place mie la echipa noastră, că ei nu stau de vorbă cu limitările și cu prejudecățile, ei numai cu potențialul care există în om, știi? Și atunci cumva te forțează și nu te lasă să rămâi acolo în zona ta de confort, cum îi spunem noi. Și ce am mai vrut să te întreb acum, cum crezi că ai putea tu să mai elimini din gândurile negative legate de criza asta? Da, foarte, foarte interesant. Cred că, nu știu, eu am încercat endorfină, exercițiu fizic care elimină endorfină, nu știu, o flotare, o genoflexiune, mai basic ar fi mătănii, simpla punere în genunchi și aplecare în față, e foarte natural. Este și o asana sau un exercițiu care practic în yoga se numește Surya Namaskar. E mult mai complicat, dar ceva simplu să poți să-ți începi ziua un pic mai coordonat e foarte important și să-ți ții umorul, adică în fiecare zi, nu știu, citește o glumă, vizionează un stand-up comedy, să-ți ridici un pic moralul sau citește ceva. Acum sunt tot fel de cărți și videoclipuri spre spiritualitate. Singurul sfat ar fi să nu te lași pierdut în a asculta, nu știu, 8 ore de aceeași chestie, că atenția nu poți ține acolo timp de 8 ore. Mesajul de 5 minute e mai valoros decât mesajul pentru 8 ore. Nu avem capacitatea asta, pentru că, adică un student la medicină poate studia 8 ore. Dar tu, oameni ca noi, nu, ar trebui 15 minute, pauză de, nu știu, 10 minute sau... Dar diversitate în zi. Asta cred că aș putea sugera. Exact, și crezi că dacă ți-ai face așa un plan zilnic, te-ar ajuta mai mult, oare? Să-l scrii, efectiv. Eu ce am mai practicat înainte să înceapă ziua de mâine, scriam anumite lucruri pe care vreau să le fac mâine. După asta, dacă nu reușeam, le treceam pentru următoarea zi. Și tot așa vedeam că anumite lucrurile care trebuie făcutele care în ziua următoare și te uiți, păi le-am adus de săptămâna trecută, chiar trebuie să mă ocup de lucrul ăsta. De ce?
Păi, da, și asta e un motiv foarte, foarte interesant, sau o explicație. Probabil anumite lucruri, când le facem, dintr-un punct de vedere fiziologic, generează niște marcări în sfârșit, apar niște semnale care se pot identifica cu durerea atunci când facem un lucru care nu ne place. Exact. Și semnalele astea pe care creierul nostru le concepe când vrei să faci un lucru care ți-e greu să-l faci sau nu vrei să-l începi, e o corespondență destul de aproape cu durerea. Și tu simți, fără să-ți dai seama, durerea începerii lucrului ăla pe care nu vrei să te apropii de el și tot îl duci, tot îl amâni. Exact. Dar oare ce-ar fi dacă ai începe cu lucrul la ziua? Și asta ar fi important. Dar dacă te gândești că un lucru... pe el. Da, dar dacă îl încep, poate durează 5 zile. Am un lucru care durează, am un plan de afaceri de început, de vreo 2 săptămâni. E dureros. Nu-l poți rupe în bucăți. Da, este, dar bănuiesc că cum e, odată ce începi să mănânci, îți vine și pofta să mănânci. Dar... Dacă flămânzezi prea tare, știi cum e, nu mai ești conștient că mănânci, ești prea stresat, să zic așa, prea agitat, ca să termin, că ți prea foame, știi, tot l-ai amânat și există o chestie că cât amâni mai mult, cu atât ar putea să nu mai faci niciodată. Da, și probabil și asta ar fi și un semn. Măi, e ceva care, din ce cauză nu-l faci? Nu-l faci pentru că nu vrei să-l faci, nu-ți place sau nu crezi în asta. Deci sunt mai mulți factori de văzut, dar poți să începi cu lucruri ușoare. Nu e neapărat să începi cu... și... Da, știu, numai că tu nu obosești și nu mai faci pe cel greu, că e prea greu. Așa este, dar... Eu te-am sugerat să-l împarți în bucăți și astăzi fac o parte din el, mâine o parte din el, că și eu aveam tendința asta să tot, țin minte că aveam ceva mai dificil la serviciu, o situație care necesita mult de zile de făcut, orică nu era chiar așa, îmi plăcea mie situația prea mult să o fac, dar, cum să zic, am observat că tot amânam. Și cum amân, pe urmă, spre sfârșit, oricum trebuia să o fac, știi? Și cu cât amânam, deja, cum zic, eram stresată și era o problemă, că nu mai puteam să mă concentrez, și atunci mi-am dat seama că mai bine o iau bucată cu bucată, știi, și până la urmă era mai ok. Pentru că oricum trebuie să o faci, bănuiesc că și planul ăla care l-ai tu, tot trebuie să-l faci până la urmă. Și atunci cred că soluția ar fi, zic eu, să-l împarți cumva, nu știu, gândește-te, poate că găsești o soluție cum să-l împarți și începe din planul respectiv cu cei mai ușor. Da, și asta e adevărat, da. Da. Poți să-l împarți pe bucăți și să începi mai ușor, mai greu și mai să lași. Uite ce mi-a mai plăcut mie foarte mult ce zicea, eu să ne gândim și să ne impunem că frica nu mă va domina. Că până la urmă putem alege noi, știi? Da, și e foarte adevărat, frica poate să ia controlul asupra gândurilor, adică eu am avut o perioadă când aveam o aplicație pe internet, se numește Forex și aveam în cont bani și practic cumpăram anumite monezi sau anumite, cum le spune, currencies. Cumpărai euro cu dolari sau crezând că mai târziu valoarea va deveni mai puțină și tu vei câștiga un profit. Și mi-am dat seama de câteva ori că atunci când pierderea ajungea la un moment dat unde nu eram confortabil, mintea paraliza. Practic de frică nu puteam să iau nicio decizie. Deși știam
că ar fi bine să iau o decizie, că, uite, am mai avut situația asta de 2 ori sau de 3 ori, era o paralizie a minții, nu puteai să iei o decizie. Nu mi-am dat seama că pot să observ chestia asta și nu s-a întâmplat odată și să zic că a doua oară am înțeles-o. S-a întâmplat, cred că, de vreo 2-3 ori și mi-am dat seama, zic, nu, e o chestie, nu suntem făcuți să manageruim frica. Exact, nu. Și zice că decizia o faci, o elimină pe frică, știi? Cu cât iei mai repede o decizie, cu atât scapi de frică. Și mai zis tu amânai să iei o decizie și atunci cumva te ține acolo. Da. Mai e decizia corectă. Deci când ești în frică și ești paralizat de frică, poți să mai iei decizia corectă sau ești în capacitate să iei decizia corectă? În starea, cum să zic, în breșa perfecțiunii, știi, că ai vrea ca decizia ta să fie cea mai corectă sau cea mai bună sau perfectă, știi, dar nici aia n-ai cum să o controlezi, dar până la urmă ce am învățat eu că frica ți-o elimini, exact, ori prin decizie, ori prin acțiune, să faci ceva, știi, să nu rămâi blocat. Da. Dar până conștientizăm că asta ne scapă de frică, e un pas, știi? Și depinde, poate să dureze și mai mult. Da, dar uite, eu revenind la ce ai spus, practic, eu nu luând o decizie care mi-ar putea aduce profit pe viitor, spunând că, domnule, aștept, și asta era o decizie. Da. Dar inconștient faptul că luam decizia, că, domnule, nu iau nicio decizie, dar și asta era o decizie. Da, tu nu realizai că de fapt e o decizie. Era o decizie, da. Mintea ta Opa, era blocat. Da, s-a blocat pentru câteva secunde. Da. Nu mai știu. Mai auzit ce am zis ultima dată? Nu mai știu. Nu te-am auzit. Stai să opresc un pic video. Poți să mai zici o dată? Adică nu conștientizam că frica sau putem să schimbăm, mergem mai departe? Mergem mai departe. Acum mă gândeam așa, ce plan ai putea tu să-ți faci ca să... Poți să oprești camera și să o pornești iarăși, te rog, Luminița? Gata, uite, și-a revenit. Ok. Ce întrebare era? Ziceam că să ne gândim acum cum să facem noi un plan ca, zice și de știri, cumva să nu ne mai distragem atenția de la ceea ce avem noi de făcut, să ne uităm prea mult la știri. Cumva, cu ce mai poți umple asta? Ai zis cu film, ai zis cu asta, dar aș vrea să revină un pic pe activitatea ta. Te gândești ce mai putea tu face pentru afacerea ta, știi? Pentru ce ai putea tu să-ți programezi acum, în perioada asta, ceva ce nu influențează criza, știi? Nu știu. Da. Cred că ce benefic pentru mine personal și e o chestie pe care o să fac în următoarele zile este să pun în timpul meu, să am un program și să spun, domnule, zilnic vreau să citesc măcar o oră, o carte, ceva. Zilnic vreau să vizionez jumătate de oră de știri sau să citesc ziarele online. Înțelegi? Niște bucăți de timp. Care te ajută pe tine pentru afacerea ta, știi? Important. Exact. Acum tot navighez fondurile astea, fondurile structurale online să văd ce proiecte apar, pentru că așa mai iau și clienți, așa mai găsesc și proiecte la care putem aplica. Și foarte,
foarte interesant să citești știrile. Sunt și acolo o suită de știri. E foarte important să știi ce se întâmplă cu economia. E probabil unul dintre cele mai nefiltrate, nefiltrate canale de știri. Fondurile liniuță structurale.ro și practic vizează, doar partea asta a proiectelor europene. Eu ce să zic, acum fiecare are mai multe interese. E o oportunitate să faci un proiect pentru tine, pentru viitor, pentru sufletul tău, pentru viața ta sau să ajuți pe cineva. Eu cred în amândouă chestii. Dacă cineva vine la tine și are nevoie de ajutor, poți să te axezi și pe asta. Poți să aduci valoare în viața cuiva. Dacă ești un lider sau ești o persoană care crezi că asta e menirea, să ajuți pe ceilalți să devină mai buni și să poată investi în ideile lor sau să ajuți în așa fel încât să canalizezi oameni spre ideile lor. Poate asta e menirea ta, trebuie să o iei în serios, trebuie să faci lucrurile care trebuie spre partea asta. Dar pentru mine, astea sunt lucrurile importante. Trebuie să-mi pun ca un factor de urmat în fiecare zi un program, o anumită structură. Dom'le, trebuie să fac asta. Pentru că zilele trec și trec destul de repede. E incredibil. Am o întrebare pentru tine acum. Da. Zilele trec. Uite, mă gândeam așa că ce ar fi să spui întrebarea că se termină criza sau reîncepem activitatea normală și să te gândești cum am profitat eu de perioada asta? Adică să ajungem deja să se termine și să zicem, știi, cum am profitat de perioada asta? Corect. Foarte bine punctat. Cum am profitat de perioada asta? Am discutat cu prietenii, am citit sau am lăsat doar să treacă și am lenevit și am dormit 10 ore pe zi, am făcut exerciții fizice, foarte important. Cum am profitat eu? Să te gândești pe urmă, să nu ajungi să-ți pară rău. Uite, trecut perioada, m-am stresat degeaba, n-am făcut și dar totuși ce poți face? Să te gândești pe urmă, să revizi, te apuci de ceea ce te-ai gândit că e nevoie și cum crezi că te poți menține, să fii perseverent, să respecti programul care tu că-l faci zilnic? Da. Aici lucrezi tu cu tine sau lucrează altcineva cu tine, pentru că e un case by case, adică ești o persoană indivizibilă, tu ești subiectul, tu lucrezi în felul următor, numai pe tine te poate ajuta în felul ăsta o respectivă persoană. Acum, ideea că multe soluții sau multe cărți sau multe programe ajută multe persoane, și asta e adevărat, dar când ai ceva, ascultam un podcast de a unui tip din Marea Britanie și era o doamnă, vorbea la podcast și spunea, zice, păi cifra mea de afacere a trecut de 7 cifre și vreau să zic, printre care am mai menționat lucrurile pe care le-am ținut eu minte, spune, am investit în personal coach, adică antrenor personal sau programe de self-development, sau peste 300.000 de lire în ultimii 3 ani sau 4 ani sau cât a spus ea. Și mi-am dat seama, zic, dacă cineva, și nu e prima oară când am auzit chestia asta, am mai auzit tot așa, oameni care au câte 2 psihologi sau au 2 antrenori personali sau motivaționali. E și asta o are. Dacă vrei să reușești cu adevărat, îți trebuie cu oamenii, echipa de oameni în jurul tău să te susțină. Nu poți să clădești singur, îți trebuie o bază concretă. Da, îți trebuie cineva să-ți acorde încredere până la urmă, îți dă încredere de la el că tu poți să faci și cumva te motivează sau, să zic, te determină să fii mai responsabil. Corect. Știu că am coach. Ai coach, da. Da. Și știu cum e. Mai ales, ai zis ceva foarte interesant, treaba asta cu
te face să fii mai responsabil. E foarte important ca să-i spui cuiva ce vei face ca să te poată urmări, să-ți poată urmări progresul. Pentru că noi nu suntem învățați. Asta, practic, și din școală. Ai un profesor, îți dă temă, te duci, ți-ai făcut tema, nu ți-ai făcut tema 4. Acum, dacă nu ți-ai făcut tema mâine, nu-ți dă nimeni 4. Nu te ține nimeni la răspundere. Și e important. Dacă nu ai pe cineva, un coach, poate un prieten sau o familie, dar trebuie să-ți asumi lucrurile mult mai departe decât persoana ta sau seriozitatea de care ai dat dovadă până acum, ca cu adevărat de mâine când vrei să începi un lucru să-l duci la sfârșit, până la sfârșit. Uite, acum, cum să zic, eu în perioada asta am pus și pe Facebook, dacă ai văzut, ofer câte o oră gratuită de coach. M-am inițiat și eu și dacă ești dispus sau dacă vrei, cum să zic, o oportunitate sau ceva, dacă simți tu nevoia să ai vrea să acorzi timp pentru așa ceva, știi, separat de mastermind, de instruirea asta. Da.